Te-ai întrebat vreodată cum au putut oamenii cu unelte primitive să taie granitul? Aceste blocuri de piatră cântăresc sute de tone, dar sunt așezate atât de strâns încât nici măcar o lamă de cuțit nu poate trece printre ele. Ciudat, nu-i așa? Manualele de istorie susțin că anticii constructori aveau doar dălți de cupru și frânghii de cânepă. Dar când vedem urme de găurire, imposibil de reprodus chiar și cu burghie moderne cu diamant, versiunea oficială devine greu de crezut. Oare este doar o coincidență faptul că tehnologii similare se găsesc în Peru, Egipt și Japonia, deși aceste civilizații erau separate de mii de kilometri și mii de ani? Astăzi vom porni într-o călătorie prin 6 dintre cele mai misterioase locuri de pe planetă. Arheologii se ceartă despre aceste obiecte de zeci de ani, dar astăzi vom încerca să separăm mistica de faptele reale. Pregătește-te, pentru că ceea ce vei afla în curând ar putea să-ți schimbe complet percepția despre trecutul omenirii. Prima noastră oprire este insula Java, în Indonezia. Localnicii au venit secole de-a rândul pe muntele Gunung Padang pentru a se ruga spiritelor strămoșilor, considerând acest loc doar un deal sacru, pe vârful căruia se află pietre vechi. Totul s-a schimbat în 2010, când geologii au venit aici nu pentru a se ruga, ci pentru a lucra. Au început să scaneze solul cu georadare, sperând să studieze activitatea seismică a regiunii. Dar instrumentele au arătat ceva șocant. Sub stratul de pământ și iarbă se ascundea nu un munte obișnuit, ci o structură gigantică, făcută de mâna omului. Când oamenii de știință au efectuat o analiză cu radiocarbon a materiei organice găsită între pietre la o adâncime de 30 de metri, rezultatul i-a făcut să-și verifice echipamentul. Testul a arătat o vechime de aproximativ 20.000 de ani. Imaginează-ți asta. Vorbim despre vremurile adânci ale erei glaciare, când mamuții încă hoinăreau pe pământ, iar până la construirea piramidelor egiptene mai erau 15.000 de ani. Această veste a explodat instantaneu internetul, deoarece spulberă întreaga imagine familiară a lumii. Conform științei oficiale, oamenii de acum 20.000 de ani erau simpli vânători și culegători care trăiau în peșteri și colibe. Pur și simplu nu puteau organiza o construcție de o asemenea amploare, pentru că nu aveau nici stat, nici agricultură pentru a hrăni o armată de muncitori. Iubitorii de istorie alternativă au declarat imediat că Gunung Padang este dovada existenței Atlantidei sau a unei alte civilizații extrem de dezvoltate care a pierit în timpul potopului universal. Cine altcineva ar fi putut deține tehnologiile pentru a crea cea mai veche piramidă din lume, dacă nu o rasă uitată de giganți sau extraterestri care și-au învățat strămoșii? Cu toate acestea, realitatea s-a dovedit a fi puțin mai prozaică, dar nu mai puțin interesantă. Când emoțiile s-au calmat, geologii au explicat natura acestor blocuri misterioase de piatră. Acestea sunt așa numitele bazalte columnare, un fenomen care are loc atunci când lava din gura unui vulcan se răcește și se fisurează în coloane hexagonale perfecte. Adică, cărămizile pentru această piramidă au fost turnate de natură, nu de o fabrică extraterestră. Dar cel mai uimitor lucru este altul. Oamenii antici au găsit într-adevăr acest loc și, fără a avea echipamente sofisticate, au reușit să transporte mii de astfel de coloane grele pentru a consolida pantele și a crea terase. Nu este o construcție de la zero, ci o modificare grandioasă a peisajului natural. Misterul principal aici nu este în lasere, ci în sociologie. Cum au reușit triburile de vânători să se unească și să lucreze împreună secole de-a rândul pentru un singur scop, fără a avea regi și supraveghetori? În inima Indoneziei, oamenii s-au folosit de darurile naturii, mutând cu ingeniozitate blocurile de piatră preexistente. Dar ceea ce ne așteaptă în India sfidează orice explicație naturală. Aici, constructorii nu au ridicat un munte, ci l-au distrus metodic pentru a crea o capodoperă imposibil de egalat. Bine ați venit în statul Maharashtra, unde se înalță templul Kailasa, cunoscut și sub numele de Kailasa Sanata.
Prima oară când privește această structură colosală, mintea refuză să accepte modul în care a fost realizată. De obicei, clădirile sunt construite de jos în sus, cu fundație, pereți și acoperiș. Aici însă procesul a fost inversat. Acest templu, înalt cât o clădire cu 9 etaje, nu este asamblat din blocuri. Este sculptat în întregime dintr-o singură stâncă gigantică, de sus în jos. Imaginează-ți un sculptor care ia o bucată de piatră și îndepărtează tot ce este în plus pentru a dezvălui o statuie. Acum, imaginează-ți că această statuie este un complex imens cu coloane, săli, statui de elefanți și sculpturi complicate, unde fiecare detaliu face parte dintr-un singur monolit. Pentru a crea această minune, muncitorii au trebuit să sape și să scoată din carieră 200.000 de tone de rocă vulcanică. Dacă această cantitate uriașă de piatră ar fi încărcată în vagoane de marfă, trenul s-ar întinde pe o distanță de 40 de kilometri. Și cel mai uluitor aspect este că arhitecții nu aveau dreptul la greșeli. Dacă un cioplitor ar fi rupt accidental o bucată din trompa unui elefant, aceasta nu ar fi putut fi lipită înapoi sau înlocuită cu un alt bloc. Întregul templu ar fi fost compromis pentru totdeauna. Plăcile oficiale indică faptul că templul a fost construit în doar 18 ani, în secolul al VII-lea după Hristos. Și aici începe o ecuație matematică care îi înnebunește pe cercetători. Dacă împărțim cele 200.000 de tone la 18 ani, rezultă că muncitorii ar fi trebuit să extragă și să transporte 30 de tone de piatră în fiecare zi, fără zile libere, fără sărbători, în ploaie și în narșiță. Și asta fără a lua în calcul timpul necesar pentru planificare și sculpturile fine. Mulți sunt convinși că acest lucru ar fi fost imposibil de realizat doar cu târnăcopul și ciocanul. Pe internet circulă teoria conform căreia vechii indieni foloseau tehnologii pe care le-am pierdut, de la mașini gigantice, ale căror urme se presupune că sunt vizibile pe pereți, până la sunet direcționat capabil să înmoaie piatra sau chiar lasere lăsate în urmă de vizitatori extraterestri. Cum altfel am putea explica o asemenea viteză și precizie, când chiar și astăzi crearea unui astfel de monument ar reprezenta un coșmar inginieresc? Cu toate acestea, răspunsul nu se află în tehnologii extraterestre, ci într-o organizare genială a muncii. Inginerii au explicat că secretul vitezei consta în metoda de extracție verticală. Muncitorii nu trebuiau să ridice pietre grele ca la construirea piramidelor. Gravitația lucra în favoarea lor, resturile fiind pur și simplu aruncate în jos. În ceea ce privește instrumentele, maestrii antici foloseau pene de oțel. Ei găureau un rând de orificii în stâncă, introduceau pene de lemn uscat și le udau cu apă. Lemnul se umfla și despica piatra cu o forță extraordinară, exact pe linie. Dar principala resursă pe care o aveau la dispoziție regii antici era forța de muncă. Mii de cioplitori lucrau în schimburi, non-stop, transformând stânca într-o operă de artă. Kailasa nu este un monument dedicat unor tehnologii uitate, ci perseverenței și disciplinei umane, care uneori sunt mai puternice decât orice laser. Acest templu a stat la vedere secole de-a rândul, uimind pelerinii. Dar următoarea structură a fost ascunsă de ochii omenirii sub ape adânci, până când a fost observată întâmplător de un scafandru solitar care pur și simplu căuta rechini. Ne teleportăm în Japonia, la cel mai vestic punct al țării, insula Yonaguni. În 1986, instructorul de scufundări Kihachiro Arataki s-a scufundat în aceste ape pentru a găsi un nou loc de observare a rechinilor ciocan. Dar în loc de pești, a văzut pe fund ceva care i-a tăiat răsuflarea. În fața lui se înălța o structură masivă de piatră, asemănătoare cu o piramidă în trepte sau o fortăreață. Arataki a observat terase perfect drepte, unghiuri drepte care arătau ca niște trepte create de om și chiar formațiuni ciudate, asemănătoare cu un drum care înconjura monumentul. Dimensiunile obiectului sunt uluitoare. Se întinde pe 150 de metri în lungime și 40 de metri în lățime.
Când vestea descoperirii a ajuns pe continent, lumea a început să vorbească despre Atlantida japoneză. Problema este că acest oraș se află sub apă. Nivelul oceanului în această zonă a fost atât de scăzut doar în timpul ultimei ere glaciare, acum aproximativ 10.000 de ani. Dacă acesta este într-adevăr un oraș făcut de om, atunci este cu 5.000 de ani mai vechi decât piramidele egiptene și orașele sumeriene. Susținătorii teoriei unei civilizații primordiale susțin că acestea sunt rămășicele continentului legendar Mu, echivalentul din Pacific al Atlantidei. Ei indică detalii care sunt greu de atribuit naturii. Două găuri rotunde pe marginea plăcii, asemănătoare cu locuri pentru instalarea coloanelor, și o stâncă care seamănă cu un cap gigantic de țestoasă sau de om, privind spre sud. Cine, dacă nu o civilizație măreață uitată, ar fi putut construi un astfel de port înainte de a fi înghițit de ocean? Comunitatea științifică s-a împărțit în două tabere. Arheologii dau din cap sceptici, dar geologii oferă o explicație interesantă. Stânca din Yonaguni este formată din gresie și argilit, roci care au proprietatea de a se sparge în linii drepte atunci când plăcile tectonice se mișcă. Curenții puternici subacvatici au spălat pietrele mici timp de secole, lăsând doar blocuri mari cu margini drepte. Ceea ce noi percepem ca trepte și terase este rezultatul forțelor naturale, nu al arhitecților. Cu toate acestea, există o nuanță cu care sunt de acord chiar și scepticii. Probabil că natura a creat baza, schița, iar oamenii antici care au trăit aici înainte de potop au finisat-o. Ei ar fi putut folosi platformele naturale ca pe o carieră sau un sanctuar, netezind unghiurile și tăind pasaje. Așadar, adevărul este, cel mai probabil, undeva la mijloc. Este o capodoperă creată în coautorat de natură și om. Imaginează-ți forțele naturii modelând piatra brută, iar mâinile omului dând o formă finală, transformând un peisaj natural într-un monument enigmatic. Apa are secrete, dar uneori pământul le ascunde chiar mai bine. În Turcia, un fermier dorea doar să renoveze subsolul casei sale, dar a descoperit intrarea într-o adevărată lume subterană, unde mii de oameni s-au ascuns secole de-a rândul. Imaginează-ți că renovezi casa, dărâmi un zid vechi din subsol și dintr-o dată descoperi un tunel întunecat care se pierde în neant. Asta i s-a întâmplat în anul 1963 unui locuitor simplu din regiunea turcă Capadocia. Nu bănuia că dincolo de zidul său se ascunde nu doar o pivniță, ci intrarea într-unul dintre cele mai mari orașe subterane din lume, Derinkuyu. Când arheologii au sosit la fața locului și au început să excaveze, au fost șocați de dimensiuni. Nu era vorba doar de câteva peșteri, ci de un adevărat megalopolis, care se întindea sub pământ pe 18 etaje. Aici, în întuneric total, puteau trăi, mânca și dormi simultan 20.000 de oameni, împreună cu animalele lor. Aveau de toate: școli, biserici, crame, prese de ulei și țarcul pentru oi. Dar cel mai înfricoșător lucru este adâncimea. Puțurile coboară până la 85 de metri, iar aerul ajunge acolo printr-un sistem genial de ventilație care este imposibil de observat de la suprafață. De ce ar vrea cineva să trăiască de bunăvoie sub pământ ca niște cârtițe, fără lumina soarelui? Conspiraționiștii au avansat imediat teoria că Derinkuyu a fost construit ca un buncăr în cazul unei catastrofe globale. Poate că oamenii antici se ascundeau de un război nuclear din trecut, de o eră glaciară sau chiar de o invazie extraterestră cu patrule prin ceruri. Adepții teoriei paleocontactului atrag atenția asupra măsurilor ciudate de securitate, coridoarele înguste unde se poate trece doar unul câte unul și ușile masive de piatră sub formă de roți care cântăresc o jumătate de tonă și se închid doar din interior. De cine se apărau ei cu atâta disperare? Istoricii oferă o explicație mai pământească, dar nu mai puțin dramatică. Derinkuyu a fost într-adevăr un refugiu, dar nu de extraterestri, ci de oameni cât se poate de reali.
Aceste pământuri au fost arena unor războaie secole de-a rândul. Mai întâi raidurile romanilor, apoi ale arabilor, apoi ale mongolilor. Localnicii au folosit moliciunea rocii de tuf vulcanic. Această piatră se taie ușor cât timp se află în interiorul pământului, dar în contact cu aerul se întărește rapid, devenind rezistentă ca betonul. Era un proiect de fortificație ideal. Când se apropia inamicul, toată populația orașului dispărea pur și simplu sub pământ, rostogolind pietre uriașe la intrări. Inamicii puteau merge la suprafață, fără să bănuiască măcar că chiar sub picioarele lor viața pulsa. Este un monument nu al fricii, ci al unei setei incredibile de viață și al inventivității oamenilor împinși la colț. Derincuiu era un refugiu pentru cei vii, un loc unde oamenii se adăposteau de război. Dar în adâncurile Oceanului Pacific există un loc pe care localnicii îl numesc orașul morților și unde, chiar și astăzi, se tem să navigheze după lăsarea întunericului. Imaginează-ți că te afli în mijlocul vastului Ocean Pacific pe insula Pohnpei. Localnicii te vor avertiza cu siguranță, niciodată să nu rămâi în ruinele Nan Madol după apusul soarelui. Ziua, acest loc pare o minune a ingineriei. Noaptea însă, spun insularii, spiritele regilor antici se trezesc și nu sunt deloc încântate de oaspeți nepoftiți. Nan Madol este singurul oraș antic din lume construit nu pe pământ solid, ci direct pe apă, printre mangrove și recife de corali. Nu este vorba doar de câteva colibe pe piloni. Este un complex format din 92 de insule artificiale, create de om și conectate printr-o rețea de canale, motiv pentru care locul a fost supranumit Veneția Pacificului. Dar, spre deosebire de romantica Italie, aici domnește o atmosferă apăsătoare, de măreție copleșitoare. Zidurile orașului se înalță deasupra apei la o înălțime de 8 metri, echivalentul unei clădiri cu 3 etaje. Sunt construite din mii de trunchiuri bazaltice. Fiecare coloană de piatră cântărește între 5 și 50 de tone. Dacă adunăm toate pietrele folosite la construcția Nan Madol, obținem o cifră uluitoare, 750.000 de tone. Ca să înțelegi amploarea acestei nebunii, este comparabil cu volumul de piatră din Marea Piramidă a lui Cheops, dar piramida a fost construită de întregul Egipt antic, cu populația sa de milioane de locuitori și economia sa dezvoltată. Pe insula Pohnpei, conform estimărilor antropologilor, trăiau cel mult 25.000 de oameni în acea perioadă. Nu aveau nici metal, nici roată, nici tehnici sofisticate. Cu toate acestea, au reușit cumva să transporte aceste blocuri colosale din carierele de pe cealaltă parte a insulei, să le traverseze prin junglă și mlaștini și apoi să le așeze în apă cu o precizie uluitoare. Localnicii încă mai cred că acest loc este blestemat și au motive să creadă asta. În 1907, guvernatorul german Victor Berg, care administra insula, a decis să sfideze legendele. În ciuda rugăminților localnicilor, a deschis unul dintre mormintele conducătorilor antici din centrul Nan Madol. Berg a triumfat, găsind în interior oseminte ale unor giganți, mult mai mari decât oamenii obișnuiți. Dar triumful său nu a durat mult. A doua zi dimineață, guvernatorul a murit brusc, în chinuri groaznice, iar medicii nu au putut stabili cauza morții. Localnicii au spus atunci, și spun și acum, a tulburat liniștea saudeleurilor. Misterul construcției Nan Madol a înnebunit cercetătorii timp de decenii. Cum poți târî o coloană de piatră de 50 de tone prin junglă unde nu există drumuri? Roțile s-ar fi împotmolit instantaneu în noroi. Să o tragi târâș? Frecarea ar fi fost atât de mare încât ar fi fost nevoie de mii de oameni pe care insula pur și simplu nu-i avea. Tocmai de aceea, cea mai populară versiune printre localnici și amatorii de misticism a devenit magia. Legendele spun că orașul a fost construit de doi frați gemeni, Alasopa și Alasipa, care au venit de peste mare. Se spune că erau vrăjitori puternici, capabili să controleze gravitația. Stăteau pe mal și cântau la instrumente magice,
iar sub aceste sunete, blocurile uriașe de bazalt se ridicau singure în aer și zburau la locul lor ca niște păsări. Susținătorii teoriei paleocontactului merg și mai departe. Ei indică anomaliile magnetice ciudate care sunt adesea înregistrate în zona Nan-Madol. Acul busolei o ia razna uneori aici, iar electronicele se defectează. Conspiraționiștii cred că coloanele de bazalt nu sunt doar materiale de construcție, ci elemente ale unei instalații energetice gigantice sau ale unei antene lăsate de extraterestri. Privită de la înălțime, planificarea orașului seamănă cu un circuit electronic complex, unde canalele servesc drept conductori. Poate de aceea a murit Victor Berg, poate a fost pur și simplu expus la radiații reziduale sau la o radiație necunoscută. Oamenii de știință desigur nu cred în levitație, dar chiar și ei recunosc că inginerii din Nan-Madol au fost genii ale logisticii. Dezlegarea secretului transportului pietrelor a venit atunci când arheologii au decis să nu mai ghicească, ci să experimenteze. Au înțeles că era o prostie să tragi pietrele pe uscat. Insularii au folosit oceanul. Coloanele de bazalt erau suspendate sub plute mari din bambus și lemn. În apă, piatra devine puțin mai ușoară, iar flotabilitatea plutei o împiedica să se scufunde. Dar cum ridici 50 de tone la o înălțime de 8 metri, fără macarale? Aici s-a folosit metoda planului inclinat. Constructorii așezau trunchiuri încrucișate, ca la construcția caselor din lemn, doar că din piatră. Foloseau trunchiuri de palmier ca pârghii, ridicând treptat construcția strat cu strat. Dar cea mai interesantă descoperire nu se referă la tehnologie, ci la motivul construcției. De ce să investești atâta efort? Răspunsul s-a dovedit a fi înfricoșător de cinic. Nan-Madol a fost construit de dinastia Saudeleur nu ca templu și nici ca fortăreață. Era o cușcă aurită. Împăratul a ordonat tuturor liderilor locali și familiilor lor să se mute în acest oraș de piatră. Sună ca o onoare, dar în realitate era un mijloc de control. Pe insulele artificiale nu existau nici surse de apă dulce, nici posibilitatea de a cultiva alimente. Totul, de la nuci de cocos până la o gură de apă, trebuia adus cu barca de pe continent. Liderii se aflau în dependență totală de împărat. Dacă cineva se gândea la o revoltă, pur și simplu îi se tăiau proviziile de hrană. Nan-Madol este primul lagăr de concentrare de elită din istorie, unde arhitectura a servit drept instrument al tiraniei absolute. Inginerii din Nan-Madol au recurs la bicleșuguri pentru a supune oamenii, dar creatorii următorului sit posedau o tehnologie de prelucrare a materiei care ar lăsa perplexi chiar și specialiștii moderni cu echipamente laser. Ne întoarcem în Egipt pentru a coborî într-un subteran care înspăimântă mai mult decât orice blesteme. Toată lumea cunoaște piramidele din Giza și Sfinxul, dar adevărata enigma Egiptului nu se ascunde sub soarele arzător, ci adânc sub pământ, într-un loc numit Serapeum din Saqqara. Istoria descoperirii sale este demnă de un film hollywoodian. În 1850, arheologul francez Auguste Mariette a dat peste capul unui sfinx ieșind din nisip. A început să sape și a descoperit o alee de statui care l-a condus la o intrare sigilată în subteran. Pentru a pătrunde înăuntru, Mariette a fost nevoit să folosească explozivi, atât de puternică era dopul de piatră care bloca trecerea. Când praful s-a așezat și arheologii au intrat cu torțe, s-au trezit într-o lume a întunericului și a tăcerii eterne. Galeriile se întindeau pe sute de metri, săpate direct în stâncă, dar ceea ce se afla în nișele de pe ambele părți i-a făcut pe cercetător să încremenească. Erau 24 de sarcofage gigantice din granit negru, roz și gri. Dimensiunile acestor cutii depășesc orice imaginație. Lungimea lor este de aproximativ 4 metri, iar înălțimea de peste 3 metri. Greutatea fiecăruia variază între 70 și 100 de tone, echivalentul a 2 tancuri sau a unei cirezi de elefanți adulți.
Deasupra lor se aflau capace care cântăreau 30 de tone fiecare. Când Mariet s-a apropiat de unul dintre sarcofage, a observat în detaliu care i-a dat fior pe șira spinării. Stratul de praf de pe podea era intact. Pe el se vedeau urmele pașilor muncitorilor care plecaseră de acolo acum 3000 de ani. Asta însemna că nimeni nu jefuise locul. Sarcofagele stăteau sigilate. Arheologii erau convinși că în interior se află mumii de taur sacri Apis, împodobite cu aur și pietre prețioase. Dar când capacul a fost mutat cu un efort incredibil, în interior s-a găsit un gol absolut, un vid. Fără oase, fără aur, fără praf, doar piatră neagră perfect lustruită. Tocmai acest fapt, golul din interiorul celor mai complexe containere ale antichității, a generat zeci de teorii. De ce să creezi un seif de 100 de tone dacă nu depozitezi nimic în el? Și aici ajungem la calitatea prelucrării, care este imposibil de explicat cu daltă și ciocan. Inginerul Christopher Dunn, care a studiat serapeumul, a aplicat un echer de precizie pe peretele sarcofagului și nu a văzut nicio urmă de lumină. Suprafața era perfect plană, eroarea fiind de ordinul fracțiunilor dintr-un fir de păr uman. Mai mult, unghiurile interne erau perfecte, de 90 de grade. Încearcă să-ți imaginezi. Un pietrar ar trebui să se urce în interiorul unei cutii de granit și în spațiul restrâns, la lumina unei lămpi cu ulei, să lustruiască piatra extrem de dură, astfel încât să obțină o precizie optică. O singură mișcare greșită și suprafața este compromisă. Pasionații de istorie alternativă sunt convinși că serapeumul este un obiect tehnic. Sarcofagele sunt realizate din granit care conține mult cuarț. Cuarțul, sub compresie, poate genera electricitate. Teoria spune că aceste cutii ar fi putut face parte dintr-o baterie gigantică sau chiar dintr-o instalație de teleportare. Alții le consideră adăposturi pentru conservarea genofondului de radiații, deoarece granitul gros este un ecran excelent. Sau poate că ființele care erau depozitate acolo pur și simplu s-au teleportat sau s-au înălțat, lăsând capsulele goale. Egiptologii, bineînțeles, resping versiunile despre teleportare. Ele indică inscripțiile găsite pe unele sarcofage, ieroglyph zgâriate grosolan, care contrastează puternic cu lustruirea perfectă a pietrei în sine. Oamenii de știință cred că sarcofagele au fost realizate de maestrii vechiului regat care posedau tehnologii uitate, iar după un mileniu au fost găsite de urmași mai primitivi care au încercat să le folosească pentru cultele lor, inscripționând stângaci: aici zace un taur. Cât despre tehnologie, știința propune o versiune cu utilizarea de fierăstraie de cupru și abraziv, fie iscarund, fie nisip de cuarț. Experimentele au arătat că, într-adevăr, cuprul poate tăia granitul dacă se toarnă sub el tone de nisip, dar viteza unei astfel de tăieri este de câțiva milimetri pe oră. Pentru a crea un astfel de sarcofag manual, ar fi fost nevoie de 10 de ani de muncă neîntreruptă a unei întregi echipe de maestri. Dar întrebarea principală la care știința încă nu are un răspuns clar este logistica. Tunelele serapeumului sunt înguste, abia dacă pot trece două persoane una pe lângă alta. Cum au fost râte acolo blocuri de 100 de tone? Cum au fost întoarse în unghiuri drepte în coridoarele înguste? Și, mai ales, cum au fost coborâte sarcofagele în nișe care se află sub nivelul podelei și acoperite cu grijă cu capace de 30 de tone, fără a avea hidraulică? Spațiul dintre peretele nișei și sarcofag este uneori de doar 40 de centimetri. Pur și simplu nu este loc pentru pârghii sau oameni. Serapeumul rămâne probabil cel mai incomod artefact pentru istorici, deoarece aici vedem un rezultat pe care chiar și cu macaralele și mașinile noastre ar fi incredibil de greu de reprodus. Imaginează-ți asta. Chiar și cu tehnologia de astăzi am fi în dificultate. Astăzi am parcurs un drum incredibil. Am văzut o piramidă mai veche decât istoria însăși.
Am coborât 18 etaje sub pământ în Turcia și am încercat să înțelegem logica constructorilor care au mutat munți în India și Egipt. Aceste obiective sunt răspândite pe diferite continente, dar le unește un singur lucru. Ele provoacă înțelegerea noastră despre ceea ce este posibil. Este ușor să punem totul pe seama extraterestrilor sau a magiei. Mult mai dificil, dar mai important, este să recunoaștem un alt fapt. Oamenii antici nu erau primitivi. Da, nu aveau iPhone-uri, lasere și internet, dar aveau ceva ce ne lipsește atât de mult astăzi: timp, răbdare și un scop măreț pentru care erau dispuși să lucreze generații întregi. Privind aceste megalite, realizăm că omenirea este capabilă de lucruri incredibile. Poate că nu am pierdut tehnologiile trecutului. Poate că am uitat pur și simplu de ce este capabil omul atunci când este condus de credință, nu de algoritmi. Și cine știe ce vor descoperi urmașii noștri peste 10.000 de ani în locul orașelor noastre? Se vor minuna și ei de realizările noastre sau le vor considera un mister imposibil de explicat? Comentați mai jos ce structură v-a impresionat cel mai mult. Și nu uitați să vă abonați, pentru că istoria ascunde multe alte secrete pe care urmează să le dezvăluim. Pe curând!